Dragilor, am extras din volumul Prea multă fericire, scris de Alice Munro, un citat care mie mi-a plăcut foarte mult și pe care vreau să vi-l împărtășesc și vouă. Și acesta sună după cum urmează. Când ești copil, în fiecare an devii altcineva. De obicei, se întâmplă toamna, când te întorci la școală, când ai promovat clasa, lăsând în urmă haosul și letargia vacanței de vară. Atunci conștientizezi cel mai mult schimbarea. După aceea, nu mai ții socoteala lunilor și a anilor, dar lucrurile se schimbă oricum. Vreme îndelungată, trecutul se desprinde cu ușurință de tine și cade. Poate ți se pare că schimbarea vine de la sine, că e ceva firesc. Scenele trecutului nu dispar, doar devin irelevante. Apoi urmează cotitura, ceea ce a fost. În trecut îți revine proaspăt în minte, îți solicită atenția de parcă ar vrea să faci ceva în privința asta. Toate că, evident, nu se mai poate face nimic.